Hei, bună și bine ai revenit pe canalul meu de YouTube, iar dacă ești pentru prima dată, dă un subscribe pentru că aici împărtășesc o grămadă de tipsuri, de idei despre stil de viață sănătos, despre cum să ai setarea mentală potrivită pentru a reuși și despre cum să-ți construiești o afacere în online din experiența mea pe care o am de atâta timp în acest domeniu, dar sunt idei și tipsuri care se aplică în general în antreprenoriat. Astăzi vreau să vorbesc despre un subiect pe care puțină lume știe, despre care puțină lume știe, dar despre care multă lume mă întreabă. Astăzi vreau să împărtășesc partea aceasta pentru că eu de 7 ani de zile sunt într-o colaborare, într-un parteneriat cu o companie globală, cu Forever Living Products. Acum 7 ani decideam să intru în parteneriat cu această companie, doar că eu produsele le știu de mai bine de 10 ani. Am cunoscut aceste produse pentru că soțul meu a avut provocări pe sănătatea gastrică și căutând o soluție, un remediu la partea aceasta, căutând pe partea de a vedea ce ar putea să-l ajute în direcția aceasta pentru sănătatea gastrică, a descoperit, printr-o recomandare, produsele de la Forever, gelul de aloe vera. Sincer, atât de sceptică la început, adică chiar eram pe partea în care îmi spuneam, nu cred că zeama de cactus, cum numeam eu gelul de aloe vera, o să te ajute să treci pe partea aceasta și să te simți bine pe partea gastrică și am fost surprinsă să văd că în câteva săptămâni lucrurile s-au transformat. Se simțea excelent și sunt de mai bine de 10 ani de când soțul meu chiar nu mai are nicio problemă în direcția aceasta și se simte foarte bine. De atunci am început să mă uit la produse, să văd, să înțeleg ce se întâmplă, să înțeleg produsele, pentru că mi-a atras atenția faptul că erau produse naturale, faptul că aveam partea de produse, gen skincare, gen îngrijire personală, toate lucrurile acestea, toate aveau primul ingredient gel de aloe vera. Acum eu sunt o persoană de tipă pragmatică, înțeleg pe ce dau banii, înțeleg pe ce îmi plătesc, adică mi s-a părut interesant să dau un pic mai mult decât cele de pe piață, dar să primesc o mega calitate, adică nu primul ingredient apă, ca și produsele de pe piață, ci în primul ingredient să primesc să fie gel de aloe vera. Adică e clar că toată lumea înțelege ce înseamnă diferența între a avea un produs unde baza este apă sau gel de aloe vera. Așa că am ales să merg în direcția asta și să folosesc produse pentru că am înțeles că mă respect pe mine și că eu pentru mine merit lucrul acesta. Am început să le folosesc, am început să folosesc tot mai multe și îmi plăceau enorm de mult produsele, doar că sceptică pe partea de business. Și aici vine partea aceasta de afacere, pentru că multă lume îmi spune, ok, cum mă întreabă cum am ales această companie și de ce acest parteneriat și dacă nu m-am uitat și la altele, dacă nu m-am gândit la altele. Și aici o să urmeze ceva ce nu foarte multă lume știe, că nu este primul parteneriat pe care l-am avut. Da, ce drept s-a întâmplat cu foarte mulți ani în urmă, cu mulți ani în urmă, s-a întâmplat după facultate sau chiar atunci în perioada facultății. Era vorba despre o companie de cosmetice destul de renumită, doar că în primul rând nici știam ce se întâmplă, nici nu știam cum se face, nimeni nu te iniția în direcția asta, ci doar spunea, uite ce poți obține și descurcă-te cu un catalog, modul acela clasic de a face stilul acesta de afacere. Bineînțeles că am spus pas, atunci de fapt am încercat câteva zile, am văzut că nu funcționează și am rămas cu ideea că asta nu este de mine. Așa ceva nu este de mine, plus mi-am format o idee de genul că este o chestie măruntă, nu este pentru mine care mi-am dezvoltat o carieră în corporație, ca director de corporație, să fac eu așa ceva. Nu se cade ca eu să fac o astfel de afacere măruntă. Pentru că Marius a avut viziunea acestei afaceri, chiar după ce el a folosit primele produse, după ce a folosit gelul de aloe vera, s-a simțit excelent, a spus, dai seama, este o oportunitate excelentă. Bineînțeles, eu rămânând cu ideea și impresia pe care o avusesem cu ceva ani în urmă, că este o afacere măruntă, că oricum aici nu se câștigă cine știe ce, că nu este de mine, lucruri de genul acesta, am spus, pas, niciun caz, așa ceva eu nu voi face, plus că mă gândeam, ok, eu totuși nu o să fac lucruri mărunte, că fac ceva mare, dar vreau să fac ceva măreț. Asta a făcut ca 2 ani și ceva, 3 să întârziem să începem partea de afacere, pentru că nu am văzut partea aceasta de măreție. Și foarte mult am lăsat trecutul să vorbească în prezentul meu. Așa că dacă în momentul ăsta este ceva care din trecut vorbește în prezentul tău, nu lăsa, taie, pentru că s-ar putea să nu te ajute, cum nici pe mine nu m-a ajutat, pentru că 3 ani am întârziat și dacă este ceva ce regret în acest business este că nu am început mai repede această afacere. Oricum am început acum 7 ani în ideea în care am decis că trebuie să fac ceva pentru viața mea și poate o parte dintre
voi care ați mai fost aici pe canalul meu de YouTube, ați mai auzit povestea mea sau dacă suntem conectați pe celelalte rețele de social media, poate ați mai auzit povestea mea că eram deja frustrată, obosită, eram într-o situație de oboseală cronică, deja aproape divorțată pentru că eram plecată mai tot timpul și normal că lucrurile afectaseră relația mea cu Marius. Lucrurile m-au făcut să mă gândesc, ok, ce aș putea face altceva? Nu am vrut să accept situația, n-am vrut să spun, ei, asta este, să vedem ce-o dat Dumnezeu, sunt de principiu că Dumnezeu ne dă, aici este și partea noastră de a face ceva, așa că am zis, ok, eu vreau să-mi transform viața și să fie una superbă, nu vreau să renunț fie la să aleg carieră, nici să aleg partea aceasta de familie, adică nu sunt de acord nici să-ți lași familia să pleci pentru a face partea aceasta de financiară, să rezolva partea financiară sau a face o carieră, cum nu sunt de acord nici să-ți lași cariera pentru familie, pentru că știm ce înseamnă și știm câte cupluri se despart din cauza grijilor financiare. Adică am încercat să le am pe amândouă și asta îmi doream să le am pe amândouă, deși toată lumea în jurul meu mă descuraja. Am spus nu, eu vreau să le am pe amândouă. Vreau să mă gândesc că Dumnezeu m-a lăsat aici în abundență, nu m-a lăsat în lipsuri și că ca să am una trebuie să mă lipsesc de cealaltă. Adică vreau să le am pe amândouă pentru că astea mă împlinesc amândouă, nu pot să renunț la una și să am cealaltă. Așa că din motivele alea am făcut să mă uit pentru prima dată, să mă uit și la partea de afacere. Deci aia a făcut în momentul în care am zis, ok, voi fi deschisă să văd absolut orice oportunitate să mă uit la partea de afacere. Și bineînțeles că m-am uitat la partea de afacere pentru că Dumnezeu ți arată și îți scoate în cale și de 2 ori și de 3 ori și noi tot spunem nu și noi tot negociem cu Dumnezeu, pentru că și eu am avut partea în care mi-a apărut o invitație la un eveniment și am spus, serios, Doamne, chiar asta crezi că este oportunitatea care pe mine să mă scoată din corporație și să mă facă să trăiesc cu adevărat? După care mi-am dat seama, eu nu pot să negociez cu Dumnezeu, am cerut o oportunitate, poate că asta va fi sau mă duc să văd în direcția ei, să explorez, să înțeleg mai bine. Înseamnă că poate e ceva acolo pe care eu încă nu-l știu. Asta m-a făcut să mă duc și să mă interesez și să înțeleg, ok, partea aceasta. Plus că în discuțiile mele și în plecările mele din Asia, unul dintre vice-prezidenții de corporație cu care eu negociam mi-a explicat că soția lui are o carieră în network marketing. După experiența mea cu ceva ani în urmă, când era ceva mărunt, adică mi s-a părut contradictoriu. Cum adică are o carieră în network marketing? Adică nu pușca una, o chestie măruntă, carieră. Nu erau împreună. Aia m-a făcut pe mine curioasă să înțeleg mai mult. De ce atâta lume? Și în țările civilizate mari, în țările dezvoltate în direcția aceasta, vedeam că deja mai multă lume se îndreaptă în direcția acestor tipuri de afaceri. Mă gândeam de ce lumea se duce acolo. Adică nu vreau să resping o chestie, poate că e ceva ce eu nu știu, nu? Și am zis, ok, vreau să explorez, să înțeleg. Asta m-a făcut să aflu, să întreb, să caut, să văd, să pun întrebări și să înțeleg eu, să-mi iau eu acele informații pe care să pot lua eu o decizie, nu pe baza gândirii celor din jur, ci pe baza judecății mele. Pentru că eu am foarte mare încredere în ceea ce eu gândesc, adică mi se pare că pot să iau decizii, dacă am informațiile, pot să-mi decid eu. Asta m-a făcut să întreb, asta m-a făcut să caut și vine partea de ce am ales Forever-ul. Nu pentru faptul că doar că știam produsele și îmi plăceau fantastic de mult și le iubeam, adică le adoram, le aveam în viața mea și eu și cei dragi, dar nu asta a fost singurul criteriu. Eu am studiat foarte mult, veneam dintr-un domeniu de corporație, unde mergeam în partea de achiziții și rolul meu era să găsesc 3 oferte ca să putem să luăm o decizie pentru oferta cea mai bună. Și așa am făcut și aici, nu 3, 5, am căutat 5 opțiuni, să văd alte companii, să văd ce oferă. Inclusiv am pus întrebări despre situația financiară a Forever-ului, adică câți au decizia pe partea asta. Eu am luat decizia serios, adică eu m-am uitat la partea aceasta foarte serios. Câți au decizia când se alătură unui parteneriat, unui astfel de companii, uitându-se la aceste detalii? Eu mi-am luat decizia pe așa ceva. Eu m-am uitat la partea financiară, m-am uitat la cine o deține, m-am uitat la toate lucrurile acestea, pentru că știam că dacă vreau un parteneriat, vreau ceva serios și am tratat-o ca un parteneriat de afaceri, un parteneriat de business și când intri într-un parteneriat, nu o faci doar așa peste noapte și hai și eu să văd ce iese, ci pur și simplu am tratat-o foarte serios și am zis ok, dacă eu vreau să fac un parteneriat cu această companie, vreau să înțeleg situația financiară, să văd dacă peste ani și ani mă putea să vă tot plătească și am văzut că este independentă financiar, ceea ce este un lucru foarte mare pentru o companie de nivelul acesta. O companie de miliarde de dolari vânzări pe an să fie independentă financiar, să nu aibă credite, să nu aibă absolut nimic. Pentru mine a fost
E impresionant partea asta. Am zis, ok, asta îmi spune foarte multe despre companie, despre managementul acestei companii, despre politicile pe care le au, despre direcția acestei companii. Mi-a presupus foarte multe partea asta. În al doilea rând, faptul că e de 40 de ani pe piață față de alte companii, iarăși am studiat și atunci, înainte să iau decizia, m-am uitat, ok, cum se ia decizia din punctul ăsta de vedere? Adică am cerut părere la specialiști și mi s-a spus, da, ok, trebuie să fie peste 10 ani cel puțin ca să aibă demonstrat că rezistă peste crize și că a rezistat unor creșteri masive în direcția unei explozii de piețe, poate să au făcut față, deci că au experiența, că au partea aceasta de bune practici după niște crize, au învățat de grămadă de lucruri. Ok, am spus interesant, are peste 40 de ani forever și am zis super, punctul acesta era foarte bine, era vizat. Am mers pe partea în care am înțeles că da, fiind independentă și inclusiv partea de vertical integrată, că își au câmpurile proprii de aloe vera, că au fabricile lor, că au absolut totul, dețin ei și ei pot să controleze calitatea, ceea ce iar este un lucru foarte mare în ideea în care dacă o companie nu are această parte, deci nu deține fabricile, nu deține câmpurile, nu deține plantațiile, nu deține tot, nu poate controla, că nu te poți duce la un furnizor de-al tău și să-i spui vreau să verific toate detaliile. Eu o făceam, mă duceam la furnizor de-ai mei, vreau să verific detaliile, vreau să înțeleg cum aveți calitatea. Ghiși ce? Mă anunțam înainte că vin, e clar că știi ce făceau furnizorii, pregăteau tot pentru că venea clientul în audit. Deci e clar că dacă nu ai tu, nu este al tău, nu-l deții tu, e greu să pui partea aceasta să controlezi. Pentru mine asta, faptul că au deținut totul, pentru mine a fost o chestie foarte importantă, înseamnă că calitatea nu va fi afectată. Ei își controlează calitatea și e clar că nu poate să facă rabat la calitate pentru că ei dețin absolut totul. Deci faptul că sunt vertical integrați, că au absolut tot, de la câmpurile de aloe vera până la fabrici, până la distribuție, tot este lor, aia mie mi-a spus enorm de mult. Partea că nu trăiesc numai din acest domeniu, este o companie deținută de o familie. Nu de investitori care urmăresc numai profitul, nu de investitori care urmăresc numai creșterea cifrelor, ci de o familie care leagă familii. Și pentru mine asta iarăși a fost un lucru mare, pentru că trăisem în corporații unde nu contam ca și familie, adică eu eram plecată mai tot timpul, soțul meu era în altă parte, ne întâlneam din când în când pentru că asta era viața și spuneam așa trebuie să fie viața, nu trebuie să fie așa viața. Așa că a trebuit să mă uit la punctul ăsta foarte important și pentru mine a fost excelent faptul că este deținută de o familie și valoarea importantă a Forever-ului era partea aceasta de familie, de a scoate în evidență puterea aceasta a cuplului, a fi împreună, a împărtăși lucrurile bune împreună. Pentru mine asta a fost iarăși un lucru foarte mare, pentru că absolut tot ce se întâmplă, călătorii pe care le primim ca și stimulente, tot îs în cuplu, adică chiar dacă sunt eu și mă calific, vine și soțul meu cu mine, adică oricine se califică poate să-și aducă partenerul sau partenera cu el, pentru care plătește forever tot. Și asta este senzațional. De ce? Pentru că vrea să împărtășești cu cel drag de lângă tine toate bucuriile vieții. Nu cum eram eu plecat în corporație, doar eu în Hong Kong și Marius n-a văzut niciodată Hong Kongul, pentru că nu i s-a permis să vină cu mine, în ideea în care eu trebuia să fiu focusat acolo pe negocieri, nu să-mi aduc familia cu mine sau să fie lângă mine soțul. Deci asta este iarăși un punct foarte important și mi-a plăcut foarte mult de lucrul acesta. În al doilea rând, faptul că inovează în industrie, că au cel mai bun gel de aloe vera, adică era un produs de top, nu este comun. Deci mie mi-a plăcut enorm de mult că nu este comun. Nu este cu toată lumea. Cel mai bun gel de aloe vera din lume. Sunt lider mondial în produse de aloe vera. Au scos acum cea mai bună formulă de colagen din lume. Adică este singura formulă de colagen care stimulează și partea interioară să producă. Nu doar să-i dai colagen, ci pune și organismul să producă puțin mai mult. Ceea ce mi s-a părut genial este inovează și asta este o valoare a mea, adică să mă asociez cu astfel de companii, să fac un astfel de parteneriat cu companii care sunt puternice, lider mondial, care inovează, nu se mulțumesc a fi mediocri și a fi cu toată lumea la fel, adică lucruri de genul acesta. Asta iarăși a fost un lucru foarte important, iarăși un lucru pe care eu l-am văzut enorm de mult este că este în 160 de țări. Că nu mă limitează la o zonă, la o țară sau la câteva țări.
că pot oriunde în lumea asta și că mă susține cu tot ce înseamnă sisteme informatice, cu tot ce înseamnă logistică, acum sunt în Europa, sunt în România și dezvolt foarte bine piața de colagen și în America, că pot să-mi dezvolt foarte bine business în America și nu trebuie să stau eu acolo, adică la un click distanță pot să-mi dezvolt piața de acolo și clienții și parteneriatele acolo și absolut tot. Iar și un lucru foarte mare, pentru că nu mă îngrădește la un oraș cu văd anumite business-uri și companii care nu poți să faci decât în zona ta, ok, sau alte companii cum nuanțara în care ești mai greu în alte țări că nu te susțin. Deci asta mi-a dat libertatea. 160 de țări, tocmai avem un nou lider care se ridică în Japonia. Da, e fantastic să-mi dau seama, n-a fost în viața mea în Japonia, dar bonusurile vin din Japonia. Asta mi se pare genial. Da, asta mi-a plăcut foarte mult, că îmi dă acea măreție. Și se potrivește exact cu valorile pe care le am, partea aceea de măreție, partea aceea de parteneriat puternic, parteneriat cu valoarea familiei, lucruri de genul acesta pe care eu m-am regăsit enorm de mult în această companie și de aceea parteneriatul meu a fost și de aceea sunt atât de fidelă și sunt fană și merg în direcția aceasta foarte mult, pentru că da, este alegerea potrivită. Deși am mai avut experiențe, și dacă ar fi fost o alta și nu ar fi mers sau ceva, nu aș fi căutat-o pe cea potrivită, pentru că până la urmă eu, înainte să iau decizia să intru în Forever, mi-am pus întrebarea, pentru că avusesem o altă experiență, mi-am pus întrebarea, ok, ce vreau de la parteneriatul ăsta? Cât vreau? Ce vreau să fac? Eu nu-l văd pe, ok, hai să intru și eu să văd ce-i, ci aveam viziunea pe 5 ani, 10 ani, 15 ani, cum pot să-mi dezvolt afacerea mea în parteneriat cu o astfel de companie și care a fost compania potrivită după ce am verificat vreo 5 companii, după ce am văzut toate detaliile, după ce am văzut plan de compensare, după ce am văzut o grămadă de lucruri, inclusiv partea financiară, inclusiv lucruri de genul acesta, am luat decizia că da, Forever de aia pentru mine este cea mai bună companie, pentru că respectă o grămadă de valori pe care eu le am cu adevărat. Ok, deci răspund la o întrebare pe care foarte multă lume mă întreabă cum am luat decizia și dacă a fost decizia potrivită. Absolut, și n-a fost doar la întâmplare, ci pe o chestie studiată și după o altă experiență eșuată, dar nu m-aș fi lăsat, cred că vreodată, până nu aș fi găsit-o pe cea potrivită. E bine că am găsit-o foarte repede și mă bucur foarte mult, dar pe partea aceasta. Ok. Abia aștept să împărtășesc mai multe pe partea aceasta de business, abia aștept să împărtășesc mai multe și pe partea de cum să ai setarea mentală potrivită de succes, dar foarte important, în momentul în care iei o astfel de decizie, gândește-te cu viziunea și pe câțiva ani înainte, adică să înțelegi, ok, ce poate să-mi ofere, se potrivește cu ceea ce eu vreau pentru viața mea, se potrivește cu ceea ce eu îmi doresc să construiesc mai departe pentru viața mea. Da, la mine s-a potrivit. Ok, bun, sper că vă ajută în ideea în care să înțelegem cum luăm deciziile acestea și de ce pentru mine asta a fost cea mai bună decizie și cea mai bună alegere și abia aștept să împărtășesc și alte tipsuri din business. O zi excelentă!